Salut, eu sunt Novi și revenit cu un nou videoclip de Clash Royale pe contul lui Only Shadow. Un frate de-a meu foarte bun. Astăzi avem niște chesturi frumoase de deschis. Două free chesturi, un crown chest, un legendary chest, două golden chesturi, un magical chest și mai avem și classic challenge și un turneu care l-am jucat ieri seară, dar din păcate am intrat în ultimele 10 minute și am ieșit pe locul 3 și el pe locul 2. L-a bătut pe ăsta, pe Diabolo, era pe locul 1 acesta și l-a bătut. L-a bătut Shadow. Ok, văd că clan chestul l-a deschis el, acum văd 2-3 zile. Ok, stai să vedem la ce legendare să ne uităm. Deci are, stai să dăm așa. Deci are Minero cumpărat, Ice Wizard, Lumberjack și Inferno Dragon. Deci își dorește foarte mult să primească Electro Wizard. Electro sau loc, ori lavă, ori cimitir. Din astea trei le dorește. Aici am fost surprins când am văzut, el joacă de 3 luni jumate Clash Royale și are deja băiatul 3522, deci vă dați seama, la 3 luni jumate, eu zic că joacă bine, joacă foarte bine, la timpul acesta foarte scurt a făcut și 11 win-uri la Classic. Nu, eu nu l-am făcut, jur asta, nu eu, poate credeți că am intrat pe contul lui și i-am făcut astea 11 win-uri. Azi dimineața am văzut și eu că mi-am trimis screenshot și am văzut că a făcut 11 win-uri. Din păcate, ultimul match nu a câștigat, că i-am rămas la oponent, adică la adversar, i-a rămas 100 de HP pe turn și din păcate n-a câștigat, a pierdut, asta este, n-are nimică. Hai să începem și noi să lăsăm vorba la o parte și să începem cu chesturile. Ok, primul free chest, Gold, Cancer și Rocket. Ok, Gold, Dark Goblin și Fire Spirit. Începe cu Crown chestul, Gold, Gems, Minion Horde, Zep. Da, m-am apucat. Și Battle Ram. Ok, destul de bine. Hai să deschidem Classic Challenge de 11 win-uri. Gold, Ice Spirit, Fire Spirit, Valkyrie și 64 de barbari. Deschidem și chestul de la turneu, 105 gold, un Goblin Gang, 12 Minion Horde și 2 Dark Goblin. Ok, destul de bine. Hai să începem cu Golden Chesturi. Golden Chesturile. Gold, Goblin Gang, Mortar, Minion Horde. Primește foarte mult Minion Horde. Asta e de bine, că chiar îi trebuie Minion Horde să facă la level 11. Ok, următorul Golden Chest, Gold, Zep, Valkyrie, Elixir Collector și Goblin Gang. Ajungem la Magical Chest, Doamne ajută, cu legendară poate. Ok, Gold, Minion Horde din nou, Archeri, Knight, Valkyrie, Spear Goblin, Goblinat și 3 golemi. Ok, poate face la level 4. Și acum este, mamă, nu-i doresc Sparky sau altceva legendar. Nu-i doresc Sparky, da, Sparky, asta nu-i doresc, Sparky. Sau ce mai are aici legendară. Vreau o nouă legendară, să primească o nouă legendară. Doamne ajută, hai să vedem cine pică. Ce pică, mamă, mă tem să apăs pe el. Dacă e Sparky, mamă, înnebunește. Ok, hai. Deschidem legendary chest-ul în 3, 2, 1 și... Lava Hunt. Ok, e destul de bine, Lava Hunt. Chiar a zis că își dorește, poate face lava lun, lava cu balon. E bine și lava. E bine și lava. Mai facem și un screenshot. Doamne feri. E bună și lava. E bună și lava. Facem și aici un screenshot. E destul de bine lava. Lava e bună. Foarte mulți zic că lava nu e bună, dar lava e bună. Lava lun, faci ravagii cu ea. Faci ravagii. Mama, are și Inferno Dragon. Rupe. Poate face doar de aer și rupe.
E bine, e bine. E bine, și dacă n-a fost Electro Wizard, măcar a fost Lava Hound. Da, bine că n-am fost Sparky. Asta îmi doream foarte mult, să nu-i pice Sparky. Și dacă o să-i pice din alt chest, dar nu din Legendary chest. Asta îmi doream cel mai mult. Ok, dacă v-a plăcut acest videoclip, dragi abonați, nu uitați să apăsați butonul de like și să vă abonați la canal. Ceau, v-am pupat! Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love